Am fost la București și am fost primit de ministrul Ludovic Orban. Am dus hotărârea de Consiliu Local și cererea primăriei pentru ca Agenția Națională de Autostrăzi și Drumuri Naționale să preia studiul de fezabilitate care l-am făcut noi și să preia în custodie, să preia prefinanțare și derulare a proiectului privind șoseaua de centură. Domnul ministru ne-a aprobat acest lucru, ne-a aprobat mai mult de atâta, ne-a aprobat să și primim banii pe care i-am cheltuit noi pe studiul de fezabilitate, să ne dea ce am cheltuit noi până acum. Și peste 2 săptămâni, în ședința de guvern, va fi dată o hotărâre de guvern în care șoseaua de centură a municipiului Pașcani va trece la Agenția Națională de Drumuri și Autostrăzi și să sperăm că tot în această toamnă primim primele finanțări pe acest lucru.